Bună ziua! Am plecat astăzi din spital după o săptămână în care Serviciul Național de Sănătate mi-a salvat viața. Fără dubii, este greu să găsesc cuvinte pentru a-mi exprima mulțumirea. Dar înainte să ajung la asta, vreau să mulțumesc tuturor celor din întreaga Marea Britanie pentru efortul și sacrificiul pe care l-au făcut și îl fac. Când soarele luminează afară și copiii sunt în casă, când natura pare a fi în cea mai frumoasă perioada sa și afară este atât de frumos, îmi pot imagina doar cât de greu este să urmați regulile de distanțare socială. Vă mulțumesc pentru că atâtea milioane și milioane de oameni din această țară fac lucrurile așa cum trebuie să le facă. Milioane de oameni trecând prin greutățile de autoizolare, cu încredere, cu răbdare, dar și cu un gând bun și de grijă, atât pentru ceilalți, cât și pentru ei înșiși. Vreau să știți că în această duminică de Paște chiar cred că situația creată merită eforturile dumneavoastră. Și aceste eforturi zilnic își dovedesc valoarea. Pentru că deși îi plângem zilnic pe cei care sunt luați de lângă noi în asemenea cifre și deși lupta nu este în niciun caz aproape de sfârșit, progresele le facem acum, în această incredibilă bătălie națională împotriva coronavirusului. O luptă pe care nu am mai avut-o vreodată, împotriva unui inamic pe care încă nu-l înțelegem în întregime. Progresăm în această luptă națională, deoarece publicul britanic a format un scut uman în jurul celui mai mare bun național al acestei țări, Serviciul nostru de Sănătate Național. Am înțeles și am decis că dacă împreună vom putea menține în siguranță Serviciul Național de Sănătate din a fi supraîncărcat cu pacienți, atunci vom câștiga și țara se va ridica cu toții împreună și va depăși această provocare. Deoarece am depășit atâtea provocări în trecut. În ultimele 7 zile am văzut, desigur, presiunea pe care o suportă Serviciul Național de Sănătate. Am văzut curajul personal, nu doar al medicilor și al asistenților medicali, ci al tuturor, al dedicatorilor, bucătarilor, lucrătorilor medicali din fiecare ramură, generaliști, radiografi, farmaciști, care au continuat să se prezinte la serviciu, au continuat să se supună riscului. Își riscă viața în fața acestui virus mortal. Doar datorită acestui curaj, acestui devotament, acestei datorii și acestei iubiri necondiționate, Serviciul nostru Național de Sănătate este imbatabil. Vreau să-mi împărtășesc propriile mulțumiri acestor doctori absoluți, lideri în domeniile lor, bărbați și femei, dar pe câțiva dintre ei, din anumite motive, am să-i numesc cu pseudonim, care au luat câteva decizii cruciale în urmă cu câteva zile, pentru care voi fi recunoscător pentru restul vieții mele. Vreau să mulțumesc multor asistente, bărbați și femei, a căror grijă a fost surprinzătoare. O să uit careva nume, așa că vă rog să mă iertați, dar vreau să le mulțumesc. Pauline, Shannon, Emily, Angel, Connie, Becky, Rachel, Nikki, Anne. Sper că nu le va deranja dacă menționez în special 2 asistente care au stat lângă patul meu timp de 48 de ore, când lucrurile ar putea merge într-un alt fel. Ele sunt genii din Noua Zeelandă, Invercargill, pe insula de Sud, pentru a fi mai exact, și Lewis din Portugalia, lângă Porto. Iar motivul pentru care corpul meu până la urmă a început să obțină suficient oxigen a fost pentru că în fiecare secundă a nopții ele se uitau, analizau, aveau grijă și interveneau dacă era necesar. Asta e de unde cunosc de asemenea că în această țară, 24 de ore pe zi, pentru fiecare secundă din fiecare oră, există sute de mii de angajați din Sistemul Național de Sănătate care acționează cu aceeași grijă, gândire și precizie ca Jenny și Lewis. De aceea vom învinge acest coronavirus și îl vom învinge împreună. Vom câștiga, deoarece Sistemul nostru Național de Sănătate este inima care bate a acestei țări. El este important, că avem ce avem în această țară. El este de neînvins, este alimentat de dragoste. Așadar, mulțumesc din partea mea și din partea tuturor Sistemului Național de Sănătate
și să nu uităm să respectăm regulile privind distanțarea socială. Rămâneți acasă, protejați sistemul național de sănătate, salvați vieți. Mulțumesc și un Paște fericit să aveți!